masa lor de... Să mă... În ei, da... Ce? Ingrid, o să ne luăm cancel! Wow! O să ne luăm cancel, așa că nu... Am căzut la final de albastru. Nici cacat. La final de roșu și am căzut jos de tot. Copil handicapat, paralizat, scau cu rotile cu o singură roată și... Băga... Sunt mult mai șmecheră decât tine. Oh, și acum, uite, brosul, Moș Crăciun, uite-te la mine. Ești handicapat. Stai acolo și nu mă pușca. Dacă mă puști, mă... Ok, am vrut să zic ceva de doamna mama lui. Ok, sunt Moș Crăciun, vezi? Băgare! Tudor? Where are you? Unde ești? Te zi. Exact. I'm just a chill. Unde ești? Dai target, vreau să-mi dai target. Stai. Nu dau target pe nimeni. Hai, chill, hai, don't kill you. I'm really chill. Eu nu pot să-ți dau asta. Aha, not today. Papa! Because I'm just a girl. Nu mă vezi. E văd! Ești bro. Era acolo, știi. Nu! M-a omorât! E necorect, ajută-mă! Nu pot să dau revive. Stai. Nu pot să-mi dau revive singur, ok, yippee! Da, nu pot să-ți dau eu.